Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi deci câți mai știu acest joc, să dea o abonare. Deci merită o abonare acest joc. Acest joc se numește Piggy, cred că primul joc de pe Roblox. Deci care îl mai știți, sunteți top. Sunteți top. Doamne, deci nu m-am mai jucat jocul ăsta din 2018, voi îl mai știți? Doamne, n-am mai jucat jocul ăsta, ferească Sfântul, Doamne. Nu știu ce să votez, carnavalul. Știu și eu mapa asta cu carnaval, n-am mai jucat de mult. Cu carnaval știu că nu știu. Bot, tag, nu știu cine e tag. Nu mai știu cine e. Plet plus bot, hai. Hai, plet plus bot, pardon. Doamne, mă și cât. Deci n-am mai jucat de mult jocul ăsta. Defection. Și de ce numele meu roșu? Bă, de ce numele meu roșu? What the fuck? Da, nu înțeleg. Bă, bravo. Dar ce te joci? Pe Stumble. Da, deci asta sunt, Îți mai duce ultima pe asta? Ferească, cum se joacă. Bă, dacă îți place, ce să mai... Jocuri vechi. Asta e ce... Acum ăsta mă jucam eu mereu când eram mic. Doamne, deci n-a fost niciodată Piggy. Bă, și dau la modul, bă, dacă nu o să fii și o Piggy, bă, oare cum se joacă Piggy? Cum este ea? Eu sunt. Cum este ea? Cum se joacă? Cum face? Ce face? Bă, dar prost, mă, și tu! Easy. Și da, mă, dau rage. Așa, uite-l pe ăla. Ignorați-l pe fratele meu. Ce scuze numele lui. Așa. Bă, deci nu mai știu cum se joacă jocul ăsta. Deci credeți-mă că nu mai știu cum se joacă. Aici nu pot să intru. Am transformat doar unul. Hai. Lăsați, se duce ăsta? Bă, dar parcă ăsta are mai multă viteză ca mine, cum? Haide. Doamne, deci mi-a fost foarte dor de jocul ăsta. Aproape că l-am uitat. Cine nu mai ține minte să dea, să scrie în comentarii, vă rog frumos. Doamne. Dacă vreți, pot să joc numai Roblox. Dacă mai vreți și Free Fire, vreau multe like-uri. Bă, nu chiar multe. 50 de like-uri? Dacă faci 50 de like-uri, mâine postez FF, Free Fire. Alexei, poți să zic și eu la oameni de ce eu nu mă pot juca cu tine Roblox? L-a banat. Pur și simplu, l-a banat. M-a banat Roblox, doar azi m-am banat. Doar azi, până drept. Deci ca să înțelegeți și voi. What? Cum are? În fine. Deci ca să înțelegeți și voi, era de cu un coleg de-a lui. Și colegul ăla lui a înjurat. A început să înjure pe acolo prin chat. Mi-a jurat pe mine. Da, l-a înjurat pe el și Dani nu i-a zis nimica. Și după ăla, prietenul lui a dat vina, gen a scris acolo pe Roblox. A fost vina lui, că nu știu ce, că nu știu cum și l-a banat pe el. Și după aia de la Roblox i-a închis canalul lui colegă său. Ca să te... i-a dat mesaj că pentru o săptămână. Sau o lună, pentru nu mai știu. știu. Nu, bă, înainte ți-a dat pentru o lună, nu? Nu? Mi-a dat și la fel pentru o zi. Dănuț, nu, parcă nu ți-a dat pentru o lună. Dar după l-a banat pe la... Bă, da, o lună mi-a dat. Da, și l-a banat pe colegă tu și așa că ți-a dat doar o zi. Da, am avut noroc că am scăpat cu o zi, dar colegul meu a scăpat cu o lună. Oh. Mamă, deci o lună fără Roblox, vă dați seama. Ia uite. Și lui ăla i-a blocat... Canalul. Ce canal, bă? Contul. Stai că m-am speriat și eu.
Doamne. Trebuie să nu fiu Boil atent. ce asta? Ok. Pay! Ești don't pay, man! Ok. Ignorați-mă pe mine, scuzați-mă că fac asta. Sunt mai multe chaptere? Chapter Chapter 1, chapter 2, 8, chapter 3, 9, chapter 4, 10. chapter 5, chapter 6, chapter 7, Deci chapter 8, 12 chapter 9, chaptere în jocul ăsta. chapter 10, chapter Mi s-a făcut poftă de Fanta. Cu Avem slugure. 7-Up Unde se vâna? în bucătărie. Nu. Nu cred că vrea nimeni, bă, să filmez Stumble Guys. Proștii. Deci, Bine, bă, m-am calificat. Deci, dacă văd abonări, gen, acum am 11 abonați. Dacă mâine, sau, nu neapărat, când vreți voi, dacă văd eu, să vă dau un număr. 20. E prea puțin. 19, da? Sau 19-20. O să filmez Stumble Guys. Dacă vreți. Ce naiba mi-a făcut ăsta, bă? Ce mi-ai făcut, bă? M-a transformat. What? Și cine e ăsta? Îi zici... Vrea mere. Mere, pere, nu și mere. Noi le avem... Da, nu știam. Ignorați-mă, nu știam. Easy și Tom. Nu știu ce. Vede, dar vrei și tu ca multe. Ce aici? Mai sunt eu cu speciala, mai sunt eu cu specială. Eu am legendară și el e specială. Bravo. Ce o să ne pice oare? Ce e? Oh, mă! Ce ne face asta, bă? Mr. Beast Disco Draw. What? What? Sta... Nici... Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat, bă? Eu sunt fantomă. Și pot să mă duc pe unde vreau? Alex, fii atent. Nu. Bă, cât de prost am fost, ne-am crezut că erau alea verde. Așa? Nu trebuie să stai pe ele, de m-am dus pe la... Bravo. Nu, dar la aplicație dinainte. Să că după ăsta pe jos. Și nu mai vrea... Și nu mai aibă... Să nu mai aibă niciun măr. Nu pot să se dea jos? De ce nu poți, mă, să te dai jos? Sunt ghost. Nu cred că mă vede nimeni. Doamne, văd ăștia. Cine știe ce văd ăștia? Ca să înțelegem. Nu mă prost! L-a bătut pe ăsta. Pe ăsta, bă, dar cum? Dar n-am înțeles ce e acum. Ce trebuie să faci? Să devin puțin mai încolo. Până atunci o să vă las în spectacol cu George, sper să nu-i greșesc numele, care cere numai mere.
Gata, băi, și fete, am revenit. Cred că o să plec, dar... Bă, dar jocul ăsta, Piggy, nu este copiat ca la Granny, ca și mi se pare. Bă, dar e identic. Gen, subsolul, te duci pe scări, da? Camere secrete, doamne, ascunse. Aici? Nu merge. Stai bă, că-s fantomul. Piggy, deschide și mie ușa. În față, aici. Cum? Așa, mă, nu să... Gata, bă. Mi-a venit mâncarea. Gata? Gata? Da. Sandwich-ul meu? Nu l-am luat cașcaval? Câte de băla venit? Nu știu. Care-și? Gata, bă. Mi-e foame. Mi-e foame rău. Sandwich. Mănânc cu sandwich. Dubli. Aveți că e bun rău. Bă, scrieți în comentarii la Stumble Guys ce faceți cu steluțele alea. Cam o mie și ceva și nu știu ceva cu ele. Ia dă puțin să văd. Că habar n-am. Bă, dă puțin să văd. Da, că l-am adoptat. Adică te mai știu. Steluțele alea, dacă nu greșesc, că nu m-am mai jucat de mult, erau experiența. Nu mai știu de ce erau. Asta e experiența. Da, de coș. Nu coade. Steluța asta. Trofeele. Cupele. Bă, nu. Nu știu. Ăsta din ăla, mă, descrește la level. Copile, astea. Da, mă. Unde play? Bă. Și dacă vă întrebați, am 30 de coroane. Nu știu să întreba nimeni, dar hai să zicem. Deci dacă iar mă bagă pe eu... Și dacă vreți să mă căutați pe Stumble Guys cine are, se căutați așa. Nu cred că mai are nimeni, bă. Nu contează. Mafia 6661. Doar mă mare, restul mic. Cine n-ai... Nu știu. Scrie și voi. Dar cine se mai joacă? Nu știu. Eu nu chiar nu mă mai joc. Nu m-am lăsat. Unde era ușa? Mie. N-aue! Cum a prins? Fița fantoma. Hai să mă bag fantom. Dar ca fantom, băi, dacă nu poți să te duci pe unde vrei. Gen, să... Da, nu știu.
Piggy a plecat pentru 20 de secunde. Dar unde? Eu tu și pe ăsta, băi. Eu. Eu te bă, te ajut. Pleacă, bă, cam he cu ce știi tu, ce tot fix. Eu tu. Easy. Ma, ce-i fac? Easy, și domn. Ce-i fac? Dacă îi ajut pe ăștia. Da, băi, vreau să... Pleacă, bă, vreau să o prind într-un colț. Nu, marș. Plecați amândoi. Plecați, nu, pleacă de lângă el. Pleacă. N-am baterii. Băieți și fete, cam atât a fost cu acest episod. Știu că a fost cam scurt. Nu uitați de like și subscribe. V-am pupat. Pa, pa!